Se spune despre industria IT că este foarte tehnică, doar că în spatele celor mai cool proiecte tech sunt oameni cu emoții, cu personalități și cu povești diferite. Cum faci să-i determini pe toți să lucreze în același ritm, în același sens, la același proiect? Cum vorbești pe limba lor? F5 Podcast este locul în care cei mai importanți lideri din industria IT îți vor răspunde la aceste întrebări și nu numai, așa că stay tuned! Bună ziua și bine v-am găsit în cadrul primului episod F5 Podcast IT Leadership Conversations. Îl am alături de mine astăzi pe Dan Berteanu, vicepreședinte al Diviziei de Educație în cadrul BitNet Group. Dan, bine ai venit! Mulțumesc de invitație, Diana! Hai să le povestim oamenilor așa direct ce ne propunem cu podcastul acesta. Păi cred că ne propunem în primul rând să reprezinte o sursă de inspirație și sper o sursă de educație pentru profesioniștii din IT, mai ales cei care se află la primul job în privința conducerii oamenilor sau cei care aspiră pentru asta. Și mi-aș dori foarte tare ca acest podcast să reprezinte un punct de referință pentru cei care caută inspirație și educație pentru tipul ăsta de job. Știi, tindem în general să asociem domeniul IT cu ceva foarte tehnic și iată că apare astăzi un podcast care le vorbește liderilor din domeniul IT despre soft skills. De ce consider că este important ca ei să înțeleagă și să aplice aceste soft skills? Cred că din mai multe perspective și aș începe cu cea strict personală. I-aș încuraja pe cei care ne ascultă să cerceteze, să caute pe Google și să caute după un studiu făcut de West Monroe care analizează fix acest subiect. Se cheamă IT Leadership Gap, dacă nu mă înșel. Și în acest studiu se vorbește despre faptul că mai bine de 67% dintre cei care fac recrutări pentru poziții de team leader sau de frontline manager în industriile de IT, cu alte cuvinte, seniorii de HR care recrutează poziții de tipul ăsta, se uită la soft skills în aceeași măsură în care se uită la abilitățile tehnice. Deci, din punctul meu de vedere, chiar dacă există în momentul de față pe piață o cerință mult mai mare decât oferta în privința specialiștilor de IT, seniorii de HR nu sunt dispuși să accepte în poziții de team leadership sau de management oameni care nu au soft skills, chiar dacă sunt buni specialiști. Asta pe de o parte. Pe de altă parte, cred că este fundamental important să înțeleagă specialiștii de IT care își doresc să acceadă la poziții manageriale că în momentul în care vor deveni manageri, rolul și abilitățile necesare sunt foarte diferite. Acum nu o să mai fie nevoie să fie doar buni specialiști sau nu o să mai fie primordial să fie buni specialiști, să se priceapă la cod sau la infrastructură sau la jobul pe care îl făceau ca specialiști, ci să obțină rezultate cu oamenii pe care îi conduc. Și a obține rezultate cu oamenii pe care îi conduci înseamnă soft skills. Știu că tu consulți foarte multe studii, dar știu că le faceți și pe ale voastre proprii. Din ce ați cercetat până acum? Care sunt, să spunem, principalele 3 probleme cu care se confruntă în momentul acesta liderii de IT? Cred că e important cumva să menționăm faptul că ceea ce spun în acest podcast alături de tine se bazează pe de o parte pe experiența pe care o avem cu clienți de-ai noștri, dar noi suntem adepții unei maxime așa, care zice practică ceea ce predici. Adică problemele pe care le vedem la clienți le avem și noi intern, fiindcă nu suntem cu nimic mai deosebit. Suntem o companie de IT, e adevărat, care a crescut și prin achiziții și prin mergeruri și organic, dar avem cumva aceleași probleme pe care încercăm să le rezolvăm. A spune că sunt 2 mari probleme pe care le-am sesizat a fi foarte importante în momentul de față. Prima ține de felul în care organizația de business și organizația de IT colaborează. Pentru că, dacă vrei, pandemia care a început anul trecut a pus reflectoarele pe organizația de IT. Brusc,
Ei au fost pe scenă în lumina reflectoarelor, toată lumea a apelat la organizația de IT, fie că a fost vorba de probleme legate de work from home, fie de probleme de securitate, fie de probleme de colaborare sau mobilitate și așa mai departe. Organizația de IT a avut brusc mult mai mult de muncă și mult mai multă presiune. Unul din lucrurile pe care le-am observat este că a fost nevoie de mult mai multă colaborare. Ceea ce nu este neapărat în uzanța și în practica obișnuită a organizației de IT sau a specialistului de IT, care mai degrabă este el cu calculatorul sau cu tehnologia pe care o cunoaște. Interacțiunea se întâmpla mai degrabă în interiorul organizației de IT folosindu-se același limbaj, era mult mai la îndemână. Brusc a fost nevoie să vorbească cu funcțiuni, cu oameni pe care probabil că în marile companii nici nu-i cunoșteau. Erau colegi, dar nu se cunoșteau. Deci problema asta a colaborării a fost o problemă pe care am sesizat-o a fi importantă. A doua problemă importantă, care vine la pachet cu genul ăsta de probleme, este problema comunicării scrise și verbale. Sincer să fiu cu tine, nu au fost foarte multe organizații care au dedicat traininguri sau workshop-uri sau, habar n-am, programe de educație la modul general despre comunicare, despre colaborare, despre managementul conflictelor și așa mai departe către organizația de IT. Organizația de IT a fost de foarte puține ori pe radar atunci când vorbim despre aceste abilități. Ei bine, asta a fost o problemă. Fiindcă nefiind echipați cu aceste abilități de comunicare scrisă și verbală, fiind obișnuiți să comunice între ei, în interiorul organizației de IT mai mult decât în exteriorul ei, au fost situații tensionate, le-am avut și noi în cadrul organizației noastre, le-am văzut pe la clienții cu care discutăm. Deci m-aș opri la acestea două, fiindcă au fost cele pe care le-am întâlnit cel mai des. Hai să vedem care ar trebui să fie mindset-ul unui lider din IT în 2021. Cred că seamănă cumva cu mindset-ul pe care ar trebui să aibă orice lider. Fac o paranteză aici și poate e interesant să reflectăm la lucrul ăsta. Sunt foarte puțini Chief Executive Officer, foarte puțini CEO care vin din rândul IT-știlor. Și poate merită să ne gândim de ce se întâmplă asta. În marea majoritate a cazurilor, promovarea se face din finance sau din sales. De foarte puține ori am auzit să întâlnim cazul unui CEO venit din rândul IT-știlor. Cred că mindset-ul ăsta ar trebui să fie ceva care se leagă de modul în care mă raportez la echipă. Cred că un lider în IT ar trebui să construiască cadrul în așa fel încât oamenii pe care îi conduce să se poată manifesta, să poată performa și să găsească sens în munca lor. Nu sunt foarte dese aceste cazuri, fiindcă fie am întâlnit situații în care mindset-ul e despre a proteja organizația, adică cumva este interfața, e filtrul, liderul de IT este filtrul dintre business și organizația de IT, asta într-un caz. În celălalt caz am observat faptul că liderii de IT sunt mai degrabă băgați în probleme, adică fac despre tehnologie în loc să se gândească despre tehnologie. Asta și din cauza faptului că ușor promovările în zona asta de IT, fiind o meserie cu înaltă specializare, părerea oarecum unanim acceptată este că pentru a fi respectat ca lider trebuie să știi cel puțin la fel de bine tehnologie sau programare ca cei pe care îi conduci. Și asta este o capcană în care cad mulți. Deci cumva mindset-ul ar trebui să fie cel al să mă gândesc cum pot eu, din poziția pe care o am, să stabilesc un cadru în care oamenii pe care îi conduc să se manifeste și să nu-mi fie teamă să spun că despre o tehnologie sau despre un anumit echipament nu știu.
Dan, îți mulțumim tare mult pentru intervenția ta de astăzi și pentru faptul că ne-ai ajutat să ne facem o idee un pic mai clară despre ce va însemna de acum înainte F5 Podcast și despre ce ar trebui să însemne soft skills pentru oamenii de IT. Te așteptăm cu drag și altă dată să ne mai povestești. Îți mulțumesc frumos și sper să fie un podcast care să adune cât mai mulți ascultători. Dragilor, vă mulțumesc și vouă că ați stat alături de noi până la final. Ne găsiți pe toate rețelele sociale, dar și pe canalele de podcasting, cele pe care deja le cunoașteți, Apple Podcast, Spotify sau Google Podcast. Până data viitoare, rămâneți alături de noi, gândiți-vă puțin la ce am povestit astăzi și ne revedem cu un nou invitat și cu o nouă discuție despre partea de comunicare și despre cum ar trebui să facem leadership-ul mai performant în zona de IT. Mulțumesc! Dacă ești liderul unei echipe din IT, știi deja că oamenii sunt cel mai important asset pentru proiectele de succes. Doar că energia echipei și succesul proiectelor încep cu energia pe care tu o pui în joc. Abonează-te la F5 Podcast pe Spotify, Apple Podcast sau YouTube pentru a-ți dezvolta mindset-ul de lider și pentru a-ți pregăti echipa să livreze proiecte de succes. Colegii, dar și clienții voștri vor observa cu siguranță diferența.